Croșetăm pantalonii scurți. În buclele acestea maro lăsate, agățăm ața maro, fixăm cu un ochi de lanț și croșetăm 46 jumătăți de picioruș. Și rândul 1, 46 jumătăți de picioruș. Am croșetat rândul 1, fac pas alunecat în primul ochi, un ochi de lanț. Rândul 2, de la rândul 2 până la rândul 5, croșetăm câte o jumătate de picioruș în fiecare ochi. 46 jumătăți de picioruș la fiecare rând. Am terminat rândul 5, fac pas alunecat în primul ochi. Am terminat rândul 5, acum împart în două părți egale. Deci dacă am croșetat 46 jumătăți de picioruș, înseamnă că 23 este la jumătate. Deci la mine aici este 23 și fac pas alunecat, un ochi de lanț și mă întorc și croșetez 23 jumătăți de picioruș. Rândul 6, croșetăm 23 jumătăți picioruș. Acesta este cracul. Am croșetat 23 jumătăți picioruș, fac pas alunecat aici unde am unit. Un ochi de lanț și fac rândul următor, rândul 7, iarăși 23 jumătăți de picioruș. Am terminat rândul 7, fac pas alunecat în primul ochi, un ochi de lanț și tai. Și așa, primul crac este gata. Acum voi uni și voi croșeta și celălalt la fel, rândul 6 și rândul 7, 23 jumătăți de picioruș. Și agăț aici, fac un ochi de lanț și tot aici croșetez o jumătate de picioruș. Cam așa s-au primit pantalonii scurți. Dacă v-au rămas aici găurele, coacule, coaseți. Îi prind ochișorii de 9 mm, așa pe aceste pete. De partea aceasta eu îi topesc. Iată, așa i-am topit.
de partea cealaltă și așa arată. Îi cos petele pe cap și așa partea de sus, colțul de sus vine 1, 2, 3, 4, 5 pe al 6-lea rând și partea aceasta de jos vine deja pe alb. Și coasem unde este alb cos cu alb, unde negru, voi coase cu ața neagră. Aici voi agăța doar buclele acestea din față, nu întreg ochiul. Am cusut prima pată și acum îi voi face cu alb lângă ochișor. La fel cos și cealaltă pată și tot așa fac lângă ochi cu alb. Le-am cusut petele, așa arată. Îi cos nasul cu negru. Îi cos așa botișorul între pete. Mai întâi încep să cos, când îmi rămâne o gaură mică, adaug puțină umplutură. Îi cos urechile, așa 2 rânduri mai jos de cercul magic. Eu le-am fixat mai întâi și acum le cos. I-am cusut urechiușile. Acum voi coase capul pe corp. Când rămâne așa o gaură mică, adaug umplutură.
bine, bine în gât și cap. Îi cos mâinile și așa aici pe verde. Îi cos coada în așa poziție. La fetiță este invers, iar la băiețel așa o cos pe pantaloni. Și încep așa de pe corp și va fi codița pe pantaloni. Am hotărât să-i fac salopete, deci încoace în sus, adică bretele, să-i adaug bretele. Și va veni codița ca și cum iese din pantaloni. Pentru aceasta voi face 42 ochiuri de lanț. Mă întorc pe lanț din al doilea ochi de la croșetă și croșetez 41 piciorușe scurte. Am croșetat, fac un ochi de lanț și las ață pentru cusut. Și o voi coase pe corp, așa cu ochiurile în sus. Așa. O cos mai întâi aici, pe urmă pe corp. Tot. Și așa va arăta. Iată, așa s-a primit. Am cusut și codița parcă iese din pantaloni. La voi, dacă nu va ajunge 42 ochiuri de lanț, atunci faceți mai mult. Măsurați cât aveți aici corpul, cât aveți la talie. Este posibil să fie adăugat sau mai multă umplutură sau mai puțină, poate mai puține ochiuri de lanț aveți nevoie. Deci când faceți, verificați dacă ajunge așa tot corpul de jur împrejur și apoi vă întoarceți cu un rând de piciorușe scurte. Facem bretele, eu deja am făcut-o pe prima, deci încep de aici din spate, așa lângă codița, agăț ața maro și fac 26 ochiuri de lanț. Am făcut, acum unesc aici în față cu pas alunecat. Fac un ochi de lanț. Fac un ochi de lanț și tai ața. Voi uni din spate și voi croșeta. Aici am unit cu pasul alunecat și m-am întors cu 25 jumătăți de picioruș. Și ca să fie ochiurile acestea așa pe mână la fel în ambele părți, atunci fac aici pas alunecat și mă întorc
și încep să lucrez de aici. Agăț ața. Fac un ochi de lanț și croșetez 25 jumătăți de picioruș. Am făcut 25 jumătăți de picioruș. Fac un ochi de lanț și tai. Voi ascunde coacul. Voi coase breteaua. Deci o cos așa aici. Și ascund coacul și acesta fierul rămas, la fel îl ascund coacul. Și băiețelul enot este gata. Așa arată băiețelul. Croșetăm rochița fetiței. Aici în buclele lăsate de la corp, când am schimbat culoarea, aici agățăm ața roz. O fixăm cu 2 ochiuri de lanț și rândul 1 de la rochiță croșetăm câte 2 piciorușe duble în fiecare ochi. Deci aici avem 46 bucle rămase și câte o înmulțire din piciorușe duble în fiecare buclă. Am terminat rândul 1. La sfârșitul rândului 1 de la rochiță trebuie să avem 92 piciorușe duble. Unesc cu pas alunecat. Două ochiuri de lanț. Rândul 2 și rândul 3 vom croșeta câte un picioruș dublu în fiecare ochi. 92 piciorușe duble la fiecare rând. Am terminat rândul 3. Fac pas alunecat în primul ochi. Rândul 4. Fac 2 ochiuri de lanț și pas alunecat în următorul ochi. Am făcut pas alunecat, iarăși fac 2 ochiuri de lanț, pas alunecat în următorul ochi. Și așa voi repeta până la sfârșitul rândului. Deci 2 ochiuri de lanț, pas alunecat în următorul ochi. Și îi fac marginea rochiței. Am terminat rândul 4, am făcut pas alunecat aici unde am început și așa s-a primit rochița. Acum voi croșeta mâneca, deci tot așa va avea marginea ca și rochița aici jos și croșetez pe cealaltă mânuță mâneca. Agăț ața aici în buclele lăsate
cu roz. Fixez cu un ochi de lanț și rândul 1 voi croșeta câte 2 piciorușe scurte în fiecare buclă lăsată. Și la sfârșitul rândului 1 trebuie să avem 18 piciorușe scurte. Am terminat rândul 1, fac pas alunecat în primul ochi, fac rândul 2, 2 ochiuri de lanț și pas alunecat în următorul ochi, la fel ca la rochiță în partea de jos. Deci iarăși 2 ochiuri de lanț, pas alunecat în următorul ochi și așa până la sfârșitul rândului. Croșetez. Croșetăm bentița la fetiță cu roz și facem 80 ochiuri de lanț. Rândul 2, ne întoarcem pe lanț din al doilea ochi de la croșetă și croșetăm câte o jumătate de picioruș în fiecare ochi. 79 jumătăți de picioruș. Am făcut 79 jumătăți picioruș, fac un ochi de lanț și tai ața. Bentița este gata. Doar voi ascunde ațele acestea rămase și o să-i o leg pe cap. La fetiță, ciorapul alb, am făcut aici în buclele lăsate câte 3 piciorușe scurte în fiecare ochi. Și așa se primește. Aici la guler am făcut exact ca și la marginea rochiței și la mânecă. Aici am agățat ața, am făcut 2 ochiuri de lanț, pas alunecat în următorul ochi și tot așa 2 ochiuri de lanț, pas alunecat în următorul ochi. Și exact ca și la rochiță marginea. Și am făcut așa un guler și așa a ieșit fetița. Eu sper că v-a plăcut tutorialul și a fost pe înțelesul tuturor. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă zic pe curând, până data viitoare. Pa, pa!